La nivel individual, sănătatea este extrem de importantă pentru că fiecare dintre noi dorim să trăim cât mai bine și cât mai mult. Clinica Forte Vita s-a născut ca un răspuns al nevoilor pacienților din Argeș și nu numai. Pe prim plan, fiecare dintre noi trebuie să pună sănătatea. De aici pornesc toate. Fără sănătate, un pacient și oricine nu poate să-și desfășoare o viață confortabilă, nu poate să atingă acel nivel de bine pe care ni-l dorim toți. Cel mai bun medicament din lume este medicul, dacă știe să administreze pacientul. Medicina pornește a priori dintr-o relație de încredere. Relația dintre medic și pacient trebuie să fie bazată pe empatie, încredere. Medicina ideală este cea preventivă. Putem oferi tot ceea ce înseamnă prevenție. Știm bine că România este una dintre țările unde prevenția nu este făcută și ca atare oamenii fie ajung prea târziu la medic, fie descoperă întâmplător că au o boală incurabilă. Ca parte de clinică e important să ajungă într-un mediu care îl tratează ok, îi oferă toate condițiile, îi oferă produse de calitate. E foarte important primul contact cu recepția și pacientul să fie ghidat astfel încât timpul de așteptare să fie cât mai mic și eventuale temeri ale lui să nu aibă de fapt obiect. Parcursul unui pacient care apelează la serviciile Clinicii Forte Vita este unul foarte simplu. Are posibilitatea să își facă o programare online intrând pe site-ul clinicii sau își poate culege informațiile de acolo și se poate programa direct la recepție. Aparatul este de foarte bună calitate și aceasta este o primă condiție pentru niște consulturi de înaltățime. Această clinică are un spațiu foarte plăcut și foarte ergonomic și un personal de calitate. Și mă refer aici, în primul rând, la medicii pe care îi cunosc și care sunt, într-adevăr, reputați. Echipa de medici Forte Vita este o echipă de medici foarte dinamică, este compusă atât din medici tineri, dar și medici cu foarte multă experiență. Este o echipă foarte frumoasă, la care eu țin foarte mult.